Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Când ne uităm la viața lui Halil Ibrahim, nu este greu să vedem că nu a fost entuziasmat de ideea căsătoriei. Faptul că nu se va căsători niciodată nu este doar o chestiune de alegere, ci și de caracter. Desigur, el este un narcisist care modelează lumea din jurul lui la propria discreție. Aceste tipuri de oameni evită adesea să stabilească o conexiune reală pentru că se iubesc doar pe ei înșiși și îi văd pe ceilalți doar ca pe o oglindă în care își pot vedea propria reflectare. În acest sens, Halil Ibrahim preferă o viață înconjurată de femei care nu îi creează obligații, care oferă satisfacții instantanee în viața lui și pe care le poate schimba atunci când este necesar. Afacerile și relațiile superficiale cu care erai obișnuit în tinerețe îți pot oferi un sentiment de entuziasm și libertate. Cu toate acestea, adevărata motivație din spatele acestui stil de viață este dorința de a evita responsabilitatea. Așteptările societății, cum ar fi căsătoria, a avea copii și a întemeia o familie, ți se pot părea cătușe. Nu vrei să fii blocat în această viață de evadare cu o familie, pentru că într-o astfel de situație s-ar putea să fii nevoit să răspunzi constant pentru asta. Prin urmare, pentru a vă ușura viața, evitați în mod conștient să deschideți ușa unor astfel de obligații. În acest moment, singura dorință a lui Halil Ibrahim pare să fie să se concentreze pe bani și succes. Important pentru el nu este amprenta pe care o lasă în această lume, ci creșterea numărului la bancă și ascensiunea rapidă a carierei profesionale. Dar, la un moment dat, s-ar putea să nu-ți mai placă ceea ce vezi în oglindă. Pe măsură ce trec ani, tinerețea și farmecul lui vor fi înlocuite de o singurătate poate mai amară. De-a lungul timpului, aceste satisfacții superficiale pot fi înlocuite cu golul și atunci îți vei da seama cât de repede trece viața pe lângă tine. Când are loc o transformare în viața ta, s-ar putea să-ți dai seama de propriile greșeli, dar până acum va fi prea târziu. Cu nepoții tăi în jurul tău cerând bani, s-ar putea să realizezi greșelile pe care le-ai făcut în trecut. Fiind o persoană prinsă în zidurile singurătății pe care i-ai construit, va fi dificil să găsești chiar pe cineva care să-ți aducă un pahar cu apă. În acest moment, există lecții importante de învățat despre viața lui Halil Ibrahim. Deși a trăi viața concentrându-se exclusiv pe bani și succes poate aduce o persoană satisfacție pe termen scurt, pe termen lung creează singurătate profundă și regret. Adevărata fericire vine din capacitatea de a forma relații profunde și semnificative și de a te bucura de responsabilitatea și dragostea care vine odată cu a avea o familie. Cu toate acestea, oamenii care nu aleg această cale se pot pierde într-o zi în singurătate, la fel ca Halil Ibrahim. Confruntarea cu acest fapt inevitabil al vieții poate reaprinde speranța că vei găsi pe cineva care să-ți aducă un pahar cu apă. Dar acest lucru se poate întâmpla doar atunci când începi să te simți cu adevărat deranjat de ceea ce vezi în oglindă. Cea mai mare pierdere din viața lui Halil Ibrahim, chiar dacă nu este conștient în acest moment, este o dragoste și o familie profunde și semnificative pe care nu le va experimenta niciodată. Și într-o zi, când îți dai seama că nu poți compensa această pierdere, vei vedea că poate fi prea târziu pentru a corecta greșelile pe care le-ai făcut în trecut. Una dintre cele mai mari iluzii ale omului este să creadă că timpul este infinit. Dar timpul nu așteaptă. Fiecare zi care trece lasă urme ireversibile asupra fluxului vieții. Halil